fiți mai întâmplător și credeți că se întâmplă atunci când trebuie și așa cum trebuie. Dar nu înțeleg de ce se fac două sufletii kilometri. Ca să-ți întâlnesc sufletul pereche. Dacă cu tine ești întâlnire, așa că fii pe mari și trebuie. Da. Dar pot să-ți mai dau și eu acum, noi manele specialiste. Mulțumesc pentru etichetă. Nu aici nimeni specialist, pentru că nu... Adică ne-am născut cu toții specialiști, dar ne mai pierdem din aceste competențe. Eu am vrea să devin o mare specialistă și anume în alt rețea pe Cristi. Nu te îndepărtezi de sufletul. Dar atunci hai să ne facem un stres pozitiv, pentru că dacă n-ai eticheta... Sau o relaxare emoțională. Adică să-l stimulezi, nu? Să-i creezi un... o experiență nouă, că atunci el se adaptează, în fond asta înseamnă stresul creativ. Și el după aceea se râde în barbă, ceea ce înseamnă că s-a întâmplat, adică nu a reușit. Nu, serios, așa face când mă stresează ea sau... Adică? Cum îți place? Îmi dă energie. Vai! Sau mai ales când se enervează. Începe să strige, ca cu mine, nu știu ce. Și nu știu, așa bine mă simt. Deci, după dată seama, da? Ești important. Păi nu că se important, dar ea pe orice lucru începe să strige, iar dacă... Mai crezi în adevărat că nu strig, dar nu poate frumoasă, nu-mi face o imagine negativă. Chiar așa negativă, dar azi dimineață, văd. Sufletul ei pereche, poate acum se uite la televizor. Dar nu am reacțivă. Eu îi strig tip urluc doar de două ori pe lună. Da. Acum ceva, o tehnică de relaxare, la nivel psihologic. Da, eu sunt... Ai nevoie de o tehnică. Ce v-am spus? Eu sunt de acord, dar nu cred că e de acord. Avem și un telefon cu un alt defect